Oamenii nu au fost singurele ființe care au făcut față cu greu pandemiei. Proprietarii de câini au raportat o frică crescută la câinilor, atât față de alți câini, cât și față de oameni necunoscuți, precum și anxietatea generală de a fi în afara casei lor și de a călători cu mașina, în comparație cu perioada dinainte de pandemie. Acest lucru a fost observat în special la căței crescuți în timpul pandemiei. Au ratat cursurile de antrenament pentru dresaj, socializarea cu alți câini și explorarea lumii de afară. Acum că lockdown-urile s-au terminat, mulți proprietari de cățeluși s-au întors la birou. Acei căței care s-au bucurat de atenția proprietarilor 24/7, iar acum trebuie să se obișnuiască să fie lăsați singuri pentru perioade lungi. Acest lucru a dus la o generație de câini anxioși. Un sondaj din 2019 a analizat peste 4.000 de câini din 16 țări diferite și a constatat că anxietatea este cea mai frecventă problemă de comportament, cu 44% dintre câini având anxietate. Viața unui câine nu este întotdeauna atât de plină de distracție pe cât și-ar dori. Fiecare proprietar de câine a avut acea zi în care să întârzie, dar totuși trebuie să scoată câinele, trebuie să-i grăbiți pe lângă un felinar. Câinii nu sunt întotdeauna capabili să se bucure de comportamentul lor natural, cum ar fi adulmecare, urmărire sau săpat. Adesea trebuie să fie ținuți cu o lesă scurtă, care permite interacțiuni minime cu alți câini. Sporturile pentru câini le permit acestora să profite la maxim de instinctele lor naturale. Flyball, de exemplu, implică patrupedele care lucrează ca parte a unei echipe pentru a trece peste obstacole, pentru a recupera o minge și a alerga înapoi la linia de start. Un studiu recent al unei universități din China a constatat că participarea la sporturi pentru câini poate îmbunătăți anxietatea câinilor. Cercetătorii au investigat eficacitatea tratamentelor utilizate pentru anxietatea câinilor la 1308 câini, cum ar fi consultarea unui comportamentist, medicamente și modificări ale dietei. Dar participarea la sporturile pentru câini a ieșit pe primul loc, relatează playtech.ro.